Persoanele cu dizabilități din raionul Florești au fost vizitate cu ocazia sărbătorilor de Paști. Cu produse alimentare și lucruri necesare pentru igienă, reprezentanții Asociației Persoanelor cu Dizabilități a raionului Florești au vizitat 15 familii în care trăiesc persoane cu dizabilități de gradul 1. Am organizat din suflet o mică binefacere, așa cât cât am putut, cu atâta ajutăm, dar ne stăruim așa de fiecare dată să le dăm câte un mic ajutor. Persoanele cu dizabilități ce au fost vizitate cu mare plăcere au primit această inițiativă. Șefa Asociației Persoanelor cu Dizabilități a raionului Florești spune că pe viitor astfel de activități se vor organiza cât mai des. Le facem bucurie că simt și ei că se rând cu noi, care putem merge, care putem purta. Este cei mai grei, nu? Dintre cei mai grei. Elena Udrea are o fică pe nume Tatiana, care de 32 de ani este țintuită la pat. Femeia spune că cu multă bucurie a primit această vizită și speră că pe viitor vor fi vizitate cât mai multe familii în care sunt persoane cu dizabilități. Început un lucru foarte bun pentru noi, este binevenit, este bun găsit. Le doresc mai succes, să aibă putere și voință să meargă mai departe cu asta, cu aceste lucruri care le-au pornit, să nu se oprească, să nu găsească obstacole, dar să găsească numai oameni buni care să le ajute, care să încurajeze și care să le facă un sprijin, să aibă un sprijin mai mare. Reprezentanții Asociației Persoanelor cu Dizabilități din raionul Florești au vizitat 15 familii din orașul Florești și satul Bobulești.